creepypasta, oameni buni. Acest video nu este de amuzament și nu trebuie tratat ca... Na, să fie... Acest video este adevărat, chiar este un creepypasta, chiar foarte adevărat. Care... Da. Ok, o să dau și câteva alte chestii care nu sunt adevărate. Gen că ar fi reale sau nu știu ce. De la minutul, nu știu, 3, o să încep ceva care este, care, totul 3, o să încep ceva imagina de mine, ok? Hai să începem. Deci, cum era o zi frumoasă, eu eram lăsat acasă către tatăl meu, aproape la 10, ce? Și, na, eu eram acolo foarte, foarte, foarte fericit, încercam să joc cu o prietenă a Maia. Ok. O prietenă, să zicem între ghilimele, colegă. Na, mă cunosc de ea mult timp și na. Ok, mă cunosc de la grădiniță. Teoretic sau cunosc de la grădiniță, dar fie. Pe când era grădiniță. Că nu de la grădiniță am. Și cum vorbeam așa, mă uit în dressing, că eu am dressing. Și văd că lumina se stingea. În acel moment, în acel moment mă retrag spre baie. Deci, când am văzut, și după aia am văzut un trup de om în sufragerie. Știi cum? Instant, du-te dică în baie. Să, după aia, știți ce urmează. Azi când te duci la baie, faci treaba mică. Și cum ziceam, când am văzut tableta, parcă l-am... Da. Deci, am rămas atunci când am ieșit din baie, nu? Nu? Numai și oameni buni o să fac doar așa. Deci, am ieșit din baie, am crezut că e Pennywise, dar până la urmă n-a fost. Ce m-am bucurat? Direct du-te, adică m-am dus în... Unde? În dormitor. Și cum eram eu acolo când am văzut... Da. Și cum am văzut tableta, parcă l-am văzut pe Dumnezeu și Iisus, cum ziceau că eu o să fiu un rai. Că m-am uitat pe tabla Maxi Pistica, m-am liniștit. Momentan. Peste câteva minute am ieșit din cameră și ce crezi că văd în fața ochilor? Da, nu e Pennywise, e numai piciorul meu! Dar ca să nu fie clipa acest video, voi pune o altă. Deci, cum ziceam, am acolo, nu știam ce să fac pentru o secundă, încremenisem. Eram deja gata să fac infart. Leșinasem. Pennywise, văzând că eu leșin, n-a avut încotro. M-a luat, m-a legat și m-a târât. Până când avea să mă mănânce. În acel moment am crezut că sunt tras de o vacă. Și nu în motive gen ca o chestie, un mod urât, și ca și când aș fi tras de o vacă. Am fost dus în camera de tortură. În mintea mea eram ceva de genul. Hai că o dau parte în parte cu el. Să vezi ce parte în parte îți dau eu ție. Te mai vezi tu. Mâine și poi mâine Aris prăjit. Așa că m-am ridicat și cum am deschis ușa el. Și ce am făcut a fost dă-i un șut pe unde face buri, pe unde face treaba mică. Zbam, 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 zbam.
Și cum ziceam, l-am bătut și am fost super fericit. Și ca să fiu sigur, ce să fac azi? Iau un țepuș și îl bagă pe gât. Și ce crezi că fac? Îl las acolo? Nici de cum. Îl duc în camera de tortură și dau drumul la țepi. Zbang! Și gata, mort. Da, ok. Asta nu prea fost un creepypasta, mai ales din de la ultima a chestie de atunci când i-am dat un șut prin locul unde face treaba mică. Era zic, da? Ceva? Ok. Da. Uite că l-am doborât pe Pennywise. Bine, în viața rea, dacă îl vedea eu pe Pennywise, nu aș lecina. Aș face atac de cor din fart. Și cum ziceam, până la 3 minute totul a fost real. De la 3 minute încolo, totul a fost fake. Pentru că, na, cum cine îl vede pe Pennywise în viața reală? Dacă eu l-aș vedea, sigur, deja atac de cor din fart. Fart, mă duc la Dumnezeu în brațe. Ok. Cam pentru acest video, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un like și o să mai facem un videoclip în care o să caut, cum să le zic, să caut, da, cum să le zic, măi, fantome, uite așa, uite așa, și ca de obicei, Aris Gaming, sau, na, știu că numele meu e Teodor Aris Muciu, dar imaginați-vă că canalul meu s-a numit Aris Gaming, pentru că eu n-am habar cum pot să-mi schimb numele canalului, pentru că nu vreau să fie Aris Teodor Muciu, că ăsta e numele meu. E un adevărat nume, prenume, toate, tot.